Salut la toți! Acesta este oazul meu, acesta este troliul pe care eu l-am cumpărat pentru Suzuki Jimny și despre care mulți dintre voi au scris că nu e folositor la nimic, că e prea slab și astăzi am hotărât să vă demonstrez că totuși este un lucru folositor la gospodărie sau cel puțin nu doar în off-road poate de folosit. Acest oaz are bara față din metal, iar această bară față a văzut multe la viața ei, inclusiv lovituri și respectiv ea a fost îndoiată. Din cauza asta m-am gândit că împreună sau cu ajutorul la troliul dat să încerc să-l îndrept, să îndrept bara față. Dacă se va primi sau nu, haideți să vedem. Am să folosesc acest scripete ca să dublez puterea troliului, deși anume pentru cei ce vreau eu azi să fac cu dânsul, puterea lui e mai mult decât destulă, dar dacă este posibilitate, de ce nu? Mai rup copacul. Солониcă. Iată așa rezultat am obținut, măcar după comentariile care le-am avut, măcar pentru îndreptarea caroseriei sau barei față la oaz, acest troliu este folositor. El ca tare e folositor și în mai multe cazuri, dar eu anume aici v-am demonstrat că se poate de făcut treabă. Am îndreptat, nu putem spune, parcă e din uzină, un pic rugină a mai rămas, un pic trebuie cu ciocanul de lucrat aici la caroserie, dar în rest e ca nou. Scrieți în comentarii părerea voastră, ce părere aveți despre toată lucrarea noastră, despre troliu și nu uitați să vă abonați la canal, să puneți un like și pa la toți!